Salutare la toți și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Eu mă numesc Nicus Games și astăzi o să facem un episod cu Clash Royale. Haideți să începem. Astăzi o să ne jucăm, din câte vedeți, Clash Royale și o să ne căutăm un clan. Să vedem. Acesta, să vedem. Putem să intrăm în acesta. Intrăm în acesta. Este decent clanul. Să dăm și noi aici să ne dea la băieți. Și cam acesta este deck-ul nostru. Așa. Să ne dăm și noi prințul să ne dea. Așa. Eu nu vreau să folosesc cartea aceasta, nu știu cum o cheamă, Hell Spirit. Bandit, îmi place. Eu n-am prea avut legendare și le-am cam cumpărat, cum ar veni, dar nu pe toate. Mă scuzați. Ce să băgăm în locul lui Hell Spirits? Nu, Ice Wizard, Goblin Gang, nu știu. Băgăm Battle Healer, cred că așa se spune. Dăm și un upgrade. Așa. Atâta putem. Și să ne jucăm aici la challenge. Elixir, da. Din câte vedeți, eu nu m-am prea jucat Clash Royale de mult timp. Să dăm un, cum îi spune, Sparky. Dăm un prinț aici. Așa. Vreau să dau un wizard aici. Pe golemul aici, pe acolo. Da, un wiz. Nu, mai bine dau un Miniteca. Miniteca. Aici nu avem cu ce să ne apărăm. Nu prea avem cu ce să ne apărăm. Dar nu contează. Aproape am luat turnul acela. Nu, am dat acolo bandita. Așa. Bine, turnul acela, da, este luat deja. Bine. Am un wizard aici. Așa. Control. Meciul acesta se pare că va fi câștigat. Le cred. Sperăm să nu pierdem în ultimele secunde. Dar nu cred. Meciul 100% este câștigat. I-am luat acolo și al doilea turn. Acum vreau să merg pe King Tower. Mergem cu un cum îi spune, cu un Sparky. Dacă mă mai încurc așa la caractere, eu nu m-am mai jucat de mult, să știți. Și din câte se vede am câștigat. Yay! Așa. Să colectăm. Bine. Claim Reward. M-am prejucat sezonul acesta. Deloc. Și nu mai are rost să mă joc mult. Tokenul acesta l-am luat cel rar. După ce o să ne dea un golden chest, 1000 de coinsuri, nu mai știu cum îi cheamă, un giant chest, 1000 coins, nu mai știu cum îi cheamă, 1000 legendary, la 9 win-uri, dar nu cred că o să facem noi atâta, dar nu contează. Nu știu ce să dăm.
Dăm un Sparky. Nu cred că este bine ce am făcut. Dăm aici caracterul acesta. Ba da, adică este bine. Nu e rău. Așa. Încercăm să mergem agresiv pe turnul acesta. Bine, bine de tot. Turnul acesta este aproape luat. Turnul din stânga este luat deja. Am un Sparky din nou. Amândouă turnurile sunt luate. Cred că o să facem Legendary Chestul. Zic și eu. Nu știu sigur. Meciul este câștigat deja. Ușor. Ușor, ușor. Și deck-ul este bun. Asta este părerea mea. Așa. Sperăm să facem 9 win-uri. Sperăm. Începem de control cu un Wizard. Aici. Așa, mai dăm un Lime Rider. Să fie și el acolo. Mă enervează prințesa. Mă enervează tare de tot. Dăm un Mega Knight aici. Așa, să mi se încarce. Aici sunt prea buni. Acesta este prea bun deja. Deja este prea bună. N-avem ce să-i facem lui obsedatul acesta. Păi copil, nu te mai juca, nu mai mânca Clash Royale pe pâine. M-am dat din greșeală bandita. N-avem ce să-i facem lui obsedatul acesta. Oh, copile, obsedatule. Ce obsedat e copilul. Mai bine să jucăm și un battle. După cred că voi încheia episodul. Dăm așa. Dăm așa. Dăm un prinț. No, ce ne facem? Ce? Aoleu. Adică nu e rău. Dăm așa aici. Sperăm să meargă. Bine. Așa, hituri bunicele odată. Dăm un Rem Rider aici. Bine de tot. Binișor. Turnul este luat deja. Îmi place acest, cum se spune, battle, pentru că dă și gold aici. Dăm un Sparky. Aici să vedem pe dreapta. Valkyria bandita. Bine, dă-i turn. Bine, așa, să mai dai un hit. Sunt fericit. Bine de tot. Dăm un Wiz. Wow. Bandita este moartă deja. Și turnul din dreapta cred că este luat imediat. Să vedem. Da, este luat, gata. Turnul. Să mergem agresiv sau să ne apărăm? Nu știu. Să ne apărăm. Și să mergem agresiv. Amândouă. Are PES Royal-ul acesta cumpărat. Așa.
Bine. Yay! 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 Plus 27 de trofee. Eu am mai scăzut un pic. Aici mai 2 meciuri puteam și ajungeam Legendary Arena. Arena 13. Dar am scăzut. Nu contează. Băi, fraților, și cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!